Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod. Salutare pinguinilor. What the fuck? Uite ce la mine cum se vede. Cum? Eu dorm în locul meu. Culcă-ce. What the fuck? Ia. Tu dormi în cer. Da, eu am fier. Mai 5 bucățele. Au? Tu și ai făcut nebunie cu creeper. Trebuie o torță neapărat. Aud muzică. Îți dau. Să ne facem ferme de cartofi. Repede. O, Doamne de Messenger. Hai, cișa. Noi murim de cărbune. De aia. Și așa am revenit. Și uitați, iar am găsit iron. Iepure. Vrei carne iepure. Da. Mi s-a zăpășit Minecraft-ul. Wow. Mă rog, cum ți s-a răpășit Minecraft? Mere așa, urât. Urât așa. O... Că omori. Nu mai fă așa. Bat. Nu-i da. Cum? Are un lag. Haide. A, văd poceaua cum am ridicat în sus. Dar de terminat, am terminat. Ia îți văd și numele. Am picat văd. Poți să mai faci așa. Zi. Poți să mai faci. Deci că ești Mr. Bean, care când sare din cer duș. Se pun toată carnea acolo. Tu cât ai? Mama, am de-a piatră pentru o viață întreagă. Ai luat iron din ce? Să pun în carne. Pe tot l-ai luat? Da. S-o friptat? Nu, nimeni trebuie fără. Nu știu, intrare. Nimeni trebuie fără. Să fac eu? Din să cred că fier avem. Avem pentru full.
Asta cui carne 4 cărnuri de vacă? Nu mă interesează ele. Ia. Dacă ai tot, dacă asta lasă cu un lemn. Mă, e noapte sau dimineață? Că dimineața... O... Și de ce? Dimineața vreau să mă duc după lemn, să fac lemn din căul din ăla. Bă, ai dus tu 4 bucăți de vacă? Au, ai, acolo, nu știu cine. Că... Cine o ia? Mai am. Eu de... Trece 4 fărnice sunt. Eu să mânc ceva. Nu, ba da, mânc. Da, trece 4 fărnice. Ai carne de pui dacă îți trebuie. Numai 2 bucăți, nu tot la mine. Ai luat tu carnița? Da. Și bine. Ce ai mai pus la fript? Vezi, nu ce fărnișuri are din mare. Eu carnea asta de... Ia-o. Unde mă fială? Ciordești. Ia gând. Te stai și carne de pui și asta. Bună. Plac pulpele. Da, oameni buni, am făcut piatră, 2 stecuri. Și dacă vă place seria, Pe care poate să fie și cineva. Niște grupe și... 27 de iron. Și dacă mai mergem în mină, ne facem full iron. Abia așa să mergem în mină. Să nu? Eu da, un picut. Numai să nu ne adâncim foarte tare. Și bine că mă duc după lemn, să mai fac niște căuli din ăla. E noapte. Nu e încă. Nu e încă. Bine. Să stupi. E cam mare căsucul ăsta. Gaura asta. Tu cât ai mai făcut din casa? Cât ai luat? Ce dormi acolo? Te culci? Eu mă culc. Stai, nu ți-l arată. Așa. Măi, dimineața mergem după lemn. Mi-e frică să merg. Tu câte carne ai luat? Multă. Am găsit că ui. Și bine. Ia așa, așa. Eu carnea asta de... Pune așa. Asta diamant, înțelegi? Până acum n-am găsit.
What? Și aud, nu? Vino să vezi un pic și. Vino, iute. Vii? Dacă... Ia. Ah, Cum ne simt? Scrieți în comentarii. mai duc acolo să duc. Hmm. Mai ziua asta că eu o duc ghinion. Vrăjitoare! Poți ce? Unde mai ești tu că ăsta și... Și... Explodează toată casa asta. Așa? N-am văzut unde. Ah, Tu nu pricep cum tot ne simt așa. Cine mai știe vila de pe Brasla Fraților sezonul 1? Tu mai știi? Bilocul ăla care aproape l-am terminat. cam așa. Este și în casă, nu? Ne? E un lemn. Cu ce ai stupat? Lemn. Nu ai problemă. Ești tu lemn? Iu, văcuțe, porci. Eu vreau văcuțele. Vreau armură de piele. Am și în continuare. Despre 10 călămâni. Treisprezece călămâni. Bun. Ia să încep. Ne mai ajung pe o perioadă. Na, 8 călămâni ție, 8 mie am lăsat. Eu mai am la mine. 4. Eu le iau lemn. Văcuțe iară. Ce se spawnează așa de multe animale și... Bă, tu nu mai construi din casă. Nu. Aia. Ai găsit? Serios? Mai găsit încă 5 bucăți. Hai să mă duc și eu acasă. Mai trebuie să-mi iei tu afară?
Bine. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!